Bună seara și bine v-am găsit la o nouă ediție a emisiunii Împrietenește-te cu tine. Și tu te simți uneori vinovat atunci când faci ceva pentru tine? Sau te simți prost? Ori alteori ai nevoie să mănânci ceva dulce? Sau te simți bine doar în prezența unei anumite persoane? Te relaxezi doar în anumite locuri? Despre dependențe și atașamente vorbim în această seară alături de Claudia Himeno, specialist în dezvoltare personală și creștere spirituală, precum și fondatoarea Centrului Amaneser. Bună seara, Claudia! Bună seara, Ana! Claudia, cu toții cunoaștem persoane care au anumite dependențe sau chiar fiecare dintre noi avem anumite dependențe sau atașamente în viața noastră. Există anumite persoane care au nevoie să consume anumite substanțe pentru a se simți bine, altele au anumite comportamente care le fac să se relaxeze și sunt foarte multe persoane care se simt relaxate, se simt bine doar în prezența altor persoane sau sunt legate emoțional de anumite locuri, de anumite lucruri. Și aici vorbim despre o dependență emoțională. Poți să ne spui mai multe despre ce înseamnă dependența sau cum ajungem să fim dependenți de anumite lucruri? Da, sigur. Primul lucru care cred eu că este important să le înțelegem atunci când vorbim despre atașamente de persoane, locuri, lucruri sau substanțe sau mâncare sau anumite dulciuri sau etc., este că este un lucru emoțional. Adică, atunci când noi trăim o emoție în interior, de obicei neplăcută, vrem să scăpăm de ea. Și ca să scăpăm de ea, încercăm să găsim ceva care ne place, care ne aduce o satisfacție rapidă. Și atunci este primul pas. Deci, mă simt puțin stresată, mănânc. Nu-mi place să stau singură sau singur. Pot să încep să sunt prieten, să muncesc mai mult, să fac diverse activități, astfel încât eu să scap de această emoție. Și atunci devin dependentă de anumite activități sau de anumite persoane. Deci, ceea ce vreau să înțelegem, că în dinamica aceasta încercăm să oarecum să înlocuim emoția negativă cu una pozitivă, făcând un lucru care ne dă o satisfacție rapidă. Da? Ideea este că, în principal, noi n-am învățat să gestionăm aceste emoții, nu știm ce să facem cu ele. În momentul în care noi începem să învățăm că aceste emoții se pot gestiona altfel, sau pot să fac ceva cu ele astfel încât să-mi restabilez eu echilibrul interior, încetul cu încetul voi lăsa aceste comportamente prin care eu mi-aduc o satisfacție rapidă. Deci este primul pas. Dependența apare când devine sistematic. Adică, astăzi sunt stresată și zic, mănânc dulciuri sau chipsuri sau intru pe telefon și pot să stau acolo cu orele. Dacă se întâmplă odată, nu e o problemă. Dar dacă este sistematic și de fiecare dată când eu sunt stresată fac la fel, atunci încep să creez anumite rețele neuronale în creier care întăresc aceste comportamente și devine un automatism. Și atunci, data viitoare, nu mai gândesc ce aș putea să fac când sunt stresată și direct mă duc la acel lucru care mi-aduce mie o satisfacție. Și cum putem să devenim conștienți de aceste comportamente? Mutăm atenția în interior. Îți dau niște exemple. Da, te rog. Te trezești dimineață, duminică. Ce să fac, ce să fac, ce să fac? Multe persoane se simt inconfortabil când apare un pic de plictiseală. Ce să fac și n-am ceva de făcut și încep să se agite. Și atunci, ca să-ți găsească ceva de făcut, intră pe telefon, se uită la filmulețe, dau telefoane la prietene, dar este ca să scape de acea agitație. Este diferit când tu te trezești dimineață, este totul foarte frumos, te relaxezi și te hotărești tu, fără niciun fel de agitație, să te uiți la filmulețe,
să mănânci ceva care îți place, dar de data asta o faci doar din plăcere, nu ca să scapi de. Acolo e diferența. Uneori alege, alteori e o, să zicem, e o tentație la care nu poți să te opui. Și atunci vorbim de un atașament sau de o dependență vis-a-vis de un anumit lucru. Devine sistematic. Dacă poți să-mi explici puțin. De exemplu, mie îmi place foarte mult să beau cafea și mi-aduce foarte multă plăcere. Și cumva eu aleg să beau cafea conștient că mi-aduce bucurie, fără să am vreo anxietate sau fără să am vreun stres înainte. Cum îmi dau seama că este dependență, că beau zilnic cafea și chiar în momentele mele în care sunt super relaxată și sunt într-o stare de bine, beau cafea, știind clar că mi-aduce un plus de plăcere, versus dependența din anxietate? Pentru că simți sau nu te simți stresată înainte. Ah, ok, deci ăsta e reperul. Starea... Da. Okay, deci este una, ca să scap de starea mea interioară, de disconfortul stării mele interioare, fac ceva ca să nu o mai simt. Ceva care mi-aduce plăcere imediată. Deci eu mă simt stresată, nu știu ce să fac și nu-mi place să mă plictisesc și iau leu ce fac. Ah, o să fac ceva ca să scap de plictiseala. Nu ca să mă bucur de ceea ce fac. Dar eu pot să fac. Adică eu pot să aleg în altă situație, de aceea am dat cele două exemple cu duminică. Pot să mă stresez și să fac ceva, să încep să muncesc, să mă duc să sun prietene sau să încep să mă uit la filmulețe sau pe telefon sau etc. Doar ca să încerc să nu mai simt acea agitație sau acel stres sau acea plictiseală pe care eu îl simt. Sau pot pur și simplu să mă bucur de ziua mea și să fac anumite lucruri de plăcere, de a mă bucura, dar fără să scap de ceva. Da? Deci, atașamentele încep să se implementeze când sau dependențele încep să se implementeze atunci când devine sistematic. Adică de fiecare dată când am agitație, eu fac ceva. Și care e perioada de timp din care putem să considerăm că am devenit dependenți de ceva? Când nu poți să trăiești fără. Ah, ok, deci nu e vorba despre o perioadă de timp. Din punctul meu de vedere, nu. Am văzut persoane care au avut perioade mai scurte în care s-au atașat sau au devenit dependente de anumite activități. Și alte persoane care le-a trebuit mult mai mult timp. Acum, nu sunt specialistă în dependențe ca să pot să aduc în vedere studiile care s-au făcut în temă. Dar, din observațiile mele, variază. Dar ceea ce vreau sau unde vreau eu să apuntez acum este că în anumit timp, când devine sistematic, corpul se obișnuiește cu o substanță, să zicem, țigară, nicotina sau alcool sau dulciuri sau etc. Și atunci există și o dependență organică. Corpul se obișnuiește și corpul începe cumva să ceară, între ghilimele. Da? Pentru că l-am obișnuit, nu mai știm să facem față altfel. Adică este calea cum noi ne-am adaptat la o anumită situație și o folosim în mod regulat. Devine un automatism, devine o obișnuință. Doar că este în același timp organică. Când vorbim despre atașamente legate de anumite obiecte, de persoane, de locuri, nu mai vorbim de ceva organic, pentru că nu-l ingeram. Dar există un atașament și există o dependență pentru că regăsim acea liniște doar în acel context. Doar când mă uit, când am caietul meu la mine. Doar când sunt lângă mama sau chiar dacă nu sunt lângă mama, dacă am aprobarea ei. Da? Dacă vorbim de o dependență emoțională, când emoțiile mele depind de emoțiile altcuiva. E ca și cum eu nu aș avea independență în a simți sau a trăi emoțiile mele. Dacă e o dependență, de exemplu, de o soră sau de un soț, soție, să zicem, dacă celălalt e trist, devin tristă. Dacă celălalt e fericit, devin fericită. Și nu există acea autonomie emoțională
Adică nu mai știu să diferențiez de emoțiile mele. Poate eu vin foarte bucuroasă acasă și partenerul meu e foarte, foarte trist. Și din empatie? Va exista un raport, sigur că dacă celălalt plânge și eu să fac o petrecere cu baloane, nu e adaptat contextului. Probabil o să-mi pară rău să-l văd așa. Dar faptul că eu am venit cu o energie pozitivă și acum trăiesc parere de rău sex, pentru că celălalt este foarte trist, să zicem, sau supărat, scade un pic bucuria mea, dar nu o șterge. Îmi pare rău, să încerc să aflu ce s-a întâmplat, cum s-a întâmplat, poate are nevoie de ascultare sau are nevoie să-l lasă să trăiască singură acea emoție. Vedem un raport cu celălalt și în contextul respectiv. Dar dacă celălalt îmi zice, nu știu, sunt trist că s-a întâmplat ceva la serviciu, dar am nevoie să știu, să fiu singur ca să-mi fie bine. Și deja am primit un răspuns în care celălalt este bine și zice că poate să se descurce singur cu emoția lui și eu continui să fiu tristă și nu pot să păstrez bucuria mea, atunci vorbim de o dependență emoțională. Sau dacă mă simt bucuroasă, încep să mă simt vinovată, că eu mă simt bucuroasă când celălalt e trist și... Na, deci asta de... Am observat asta de multe ori, de exemplu, la relații de la persoane adulte cu mamele lor. Mama e tristă. Și ok? Și da? Păi cum să fiu eu bucuroasă, bucuroasă, dacă mama e tristă? Pentru că e alta viață. Adică nu vorbim de o situație în care suntem împreună și o ascult o tristețe. Vorbim mama la ea acasă, eu la mine acasă. Da, ea e tristă, vedem ce se poate face sau în funcție de tipul de relație pe care avem cu celălalt. Dar dacă emoția mea depinde de emoția celorlalți, atunci vorbim de o dependență emoțională. Și cum putem să ne dăm seama că suferim de această dependență emoțională? Noi cu noi. Că de multe ori când avem deja însușit un comportament și ne este atât de natural, pur și simplu nu ne dăm seama. Dacă cineva din exterior nu ne atrage atenția de cele mai multe ori. Există multe credințe legate de aceste comportamente, pentru că emoțiile sau nu vin singure. Noi funcționăm ca entități mai complexe. Adică ceea ce gândim, ceea ce simțim emoțional, ceea ce facem, ceea ce simțim ca senzații fizice în corp, toate sunt oarecum coerente. Deci nu putem rupe, de exemplu, doar emoțiile de gânduri sau de corp, din punctul meu de vedere. Este necesar să le luăm în ansamblu. Deci, dacă eu cred că a iubi pe cineva înseamnă să-i fie alături tot timpul, o să-mi fie greu să-mi fac viața mea când vreau să plec de acasă, să-mi fac familia și să mă marit. Pentru că credința aceasta zice că eu trebuie să fiu alături și fizic. Și atunci încep să trăiesc tot felul de emoții. Că sunt prea departe, că susun, că mă simt vinovată, că... pentru că sunt corelate cu aceste credințe. Și implicit vor determina anumite comportamente. Pentru că dacă în credințele mele este că iubirea într-o familie ține mai mult de partea emoțională, adică de ceea ce simțim noi vis-a-vis de celălalt și nu neapărat de prezența fizică a celuilalt, atunci o să-mi fie mult mai ușor să mă mărit, sau să mă căsătoresc, să mă mut într-o altă casă, să mă mut într-o altă țară și să trăiesc o viață liniștită și bucuroasă. Viața pe care pot să împărtășesc tot cu familia mea de unde am plecat, cu părinții mei. Dar dacă eu cred că trebuie să fim acolo, să ne ajutăm, să stăm în fiecare zi, să vorbim în fiecare zi, în momentul în care nu o să fac chestia asta, o să încep să mă simt rău. Mă simt vinovat, îmi pare rău, încep să mă critic sau de multe ori mă devalorisez, pentru că nu am făcut cum credeam că e bine. Da? Deci întotdeauna emoțiile negative ne vor zice că ceea ce facem
necesită o schimbare interioară. Da? Pentru că tot aceleași persoane care, să zicem, că sună în fiecare zi, o sună în fiecare zi pe mamă, nu pot să ia nicio hotărâre fără aprobarea mamei, fără să o vedeți bucuroasă. Pentru că, în afară că, că vrem un da, trebuie să fie și bine. Că dacă ne zice da cum vrei și vedem că se strâmbă și că nu mai zâmbește și că a doua zi m-a sunat și nu m-a mai sunat și e supărată, chiar dacă mi-a zis da, eu știu că a zis nu. Dar starea mea va depinde de acele stări ale mamei. Și atunci încep să trăiesc niște emoții. Frustrare, vinovăție, părere de rău sau altele. Sau frici. Frică că nu mă va mai iubi, frică că nu va vrea să vorbească cu mine, că nu o să mă ajute cu copilul, că... Da, deci acolo fricile ne duc deja spre o despărțire, de exemplu, în exemplul acesta. Și atunci depind, emoțiile mele depind prea mult de stările celorlalți. Da? Și atunci deja îmi dau seama, pentru că trăiesc asta, că am nevoie de o schimbare. Deci tot persoanele acestea care au aceste dificultăți, zic, mă simt sufocată de mama. Deci sunt ambele. Cumva în interior... Aș vrea să, să pot să-mi fac viață sau aș vrea să pot să fac anumite lucruri fără să-i cer aprobarea ei. Mai ales dacă sunt de natură sexuală și alte chestii, aprobării de... Știi, de prieteni sau alte lucruri. Aș vrea să accepte și ea, aș vrea că e prea mult sau mă sună prea des și parcă n-am intimitate. Deci sunt ambele fațete. Și atunci când suntem în astfel de situații și de conflicte, deja putem vorbi de o dependență și deja este ca un semnal de alarmă care ne zice trebuie să schimb ceva. Dar nu este neapărat să intri din nou în sistem, pentru că dacă intri în sistem și o sun pe mama, chiar dacă nu-ți place să o asculți, doar pentru că trebuie să o asculți și să nu te simți vinovată, tot rău te simți. Adică în ambele situații, una este mai puțin dificilă decât cealaltă, dar în niciuna nu mă simt bine. Și acela este semnul că am de schimbat ceva în interiorul meu. Da? Dacă eu pot să o sun pe mamă când vreau să vorbesc cu ea, când am nevoie de un sfat, când vreau să-i povestesc ceva, fără să mă simt obligată să o sun pentru că altfel se supără și nu vorbește cu mine, atunci o fac de plăcere și revin la ceea ce spuneam la început. Da? Deci ca să mă simt în siguranță și frica mea să se reducă, eu o sun în fiecare zi chiar dacă nu-mi face plăcere și chiar dacă mă simt obligată, pentru că starea de stres este mai mică decât dacă n-aș suna-o. Dar în niciuna nu sunt bine. Și atunci nu este din plăcere, nu este o relație în care eu să mă simt confortabil sunând-o sau nesunând-o, ajutându-o sau neajutându-o, povestindu-i sau nepovestindu-i. Și acolo sunt tot feluri de exemple în funcție de relație, în funcție de contextul în care am crescut și cum se desfășoară relația cu celălalt. Acum am luat exemplul mamelor și partenerilor, dar se poate întâmpla cu oricine. În cazul partenerilor, după o despărțire, cum îți dai seama că ai rămas în continuare dependent de acea relație sau de acea persoană sau că, că treci prin perioada de doliu normală și naturală și ești okay. În drumul tău de eliberare emoțională? Deci când ne despărțim de cineva, da? Acum, depinde dacă va depinde un pic dacă ești tu cea care a inițiat, adică dacă sunt eu cel care a inițiat despărțirea sau despărțirea a inițiat-o celălalt. Da? Când eu o inițiez, sunt mai pregătită pentru o despărțire. Pentru că eu o inițiez. Cumva mă pregătesc dinainte, pentru că asta îmi doresc cam anumite motive. Că nu-mi convine aia și aia sau că vreau altceva sau fiecare are motivul său pentru care vrea să se despartă. Fie celălalt se desparte de mine și eu nu sunt pregătită. Și atunci vine o fază în care afli vestea, de obicei oamenii se simt șocați pentru că nu s-așteptau. Sau dacă s-așteptau, nu s-așteptau așa repede.
sau în felul acela, sau etc. Da? Deci, în ambele cazuri se trece printr-o perioadă de doliu, care urmează, să zicem, niște faze. Dacă sunt eu cel care a inițiat despărțirea, am de făcut o curățare la nivel emoțional pentru mine, ca să închei anumite capitole și anumite situații din interiorul meu, care au fost bune și care nu au fost bune pentru mine, și ca să trec prin această curățare emoțională, ca să pot să integrez evenimentul și să pot să trec peste. Pentru că dacă mă despart, e clar că ceva nu-mi convine. Deci, e vorba de niște emoții care necesită să fie eliberate, ca eu să pot să învăț ceva de la ele și să fac că schimbările în viața mea de care am nevoie. Da? Când este celălalt, trecem la început pe perioada asta de șoc, când am primit vestea, perioada oarecum de negare, nu se poate întâmpla, de ce, hai să încercăm din nou, și după care trecem prin faza aia de curățare emoțională, prin care noi integram sau să digerăm această despărțire și o să ne ajute să învățăm anumite lucruri și să ne fie mai bine. Da? Deci, procesul acesta este procesul natural. Durează mai mult sau mai puțin în funcție de cum lăsăm emoțiile să iasă. Cum ne ascultăm și ce învățăm din despărțirea propriu-zisă sau din situațiile care ne-au dus la despărțire. Când vorbim de o dependență emoțională, intensitatea suferinței este foarte mare și durează mult mai mult timp. Adică sunt persoane care intră în depresie și nu doar că sunt triste, adică intră într-o stare de depresie mai profundă, sunt persoane care își pierd motivația de a trăi, sunt persoane care rămân revoltate foarte mult timp după aia, știi, cu rânchiune în interior, că mi-a făcut ca și cum au rămas blocate într-un anumit punct din relația, acolo vorbim deja de atașamente emoționale și de dependență emoțională. Da? Sunt anumite lucruri care avem nevoie să vedem în interiorul nostru ca să putem să depășim acel pont, ca să integrăm, să ascultăm emoția și să vedem cum am creat-o. Poate să fie vorba de o fidelitate transgenerațională, poate să fie o emoție blocată dintr-o altă viață, poate să fie anumite situații neîncheiate din copilăria mea care mă fac să mă agăț de celălalt sau de relația cu celălalt. Și atunci vor fi anumite situații care nu pot să le integrez, nu pot să le accept și acolo și ele revin într-un cerc vicios. Poți să-mi spui, te rog, care este diferența dintre atașament și dependență? O să vorbesc în două feluri. Da? Deci, în psihologie se vorbește de un atașament sigur, care deja se desfășoară când suntem bebeluși, când mama se acordează la nevoile noastre. Când suntem bebeluși, noi suntem total dependenți de persoana care ne îngrijește, în principal mama. Da? Când ea se acordează la nevoile noastre, eu capăt în interiorul meu acea siguranță că întotdeauna va veni sau pot să mă duc la mama. Da? Asta se traduce mai târziu prin capacitatea mea de a socializa, de a vorbi cu ceilalți, de cum mă prezint eu lumii, pentru că știu că dacă mi se întâmplă ceva, e mama. Da? Dar pe măsură ce evoluăm, începem să ne detașăm un pic ca să putem capăta acea independență, acea autonomie interioară. Da? Dar în primii ani este foarte important. Și atunci se vorbește de un atașament sigur. Pentru mine, eu l-aș traduce nu că atașament, eu l-aș traduce că în perioadele alea eu învăț să am un contact emoțional
cu cineva și să mă simt în siguranță, tocmai pentru că în perioada aceea de dependență mea a existat acea armonie, acel acord. Adică eu plângeam, mama venea, mi-era foame, eram hrănit. Când am mai crescut un pic, pe la un an mă loveam, mama era acolo să mă îngrijească. Deci am starea asta de siguranță până devin eu autonom. Da? Deci, atunci când acest acordaj nu se traduce în siguranță, se vorbește de un atașament nesigur, când, de exemplu, mama are o depresie postpartum sau înainte de a avea acest copil a trecut printr-un doliu sau în timp ce era însărcinată cu el sau când era micuță trece printr-un doliu, a murit cineva sau s-a despărțit de cineva sau s-a întâmplat ceva în familie, ea nu este disponibilă emoțional pentru copil. Și copilul simte asta. Deci uneori când ea se simte un pic mai bine, se acordează mai în armonie cu nevoile copilului, când nu poate, nu poate. Dar acolo copilul nu mai este sigur că poate, nu mai simte acea siguranță că orice s-ar întâmpla e acolo. Și atunci se va adapta la situații în diverse feluri. Da? Dacă există, de exemplu, un abuz sau e o atmosferă mai de certuri sau un bebeluș vede că mama e batută sau foarte multe țipete, deja se adaptează altfel. Și atunci unii copii se vor retrage, vor zice că nu e ok, că, de exemplu, dacă eu am atmosfera tensionată în casă și eu fac o criză de nervi pentru că n-am primit jucăriile care vroiam la un an și se țipa la mine, sau mai târziu când sunt pedepsit, eu învăț, ca și copil, să nu arat emoțiile mele. Și asta se va repeta și mai târziu, pentru că acesta a fost modul prin care eu m-am adaptat la acea situație. Da? Dacă eu nu sunt sigur că mama va răspunde la ceea ce vreau, adică când mă duc un desen, odată e bucuroasă, odată zice pst, sau odată îmi zice zâmbind foarte frumos, alteori nu, uneori pling și ea mă ia în brațe, alteori nu, și atunci nu sunt sigură dacă ea va fi acolo. Și la fel, eu învăț că trebuie să fiu atentă ca să nu sufăr. Trebuie să verific înainte că lucrurile vor fi ok, sau alte ori mulți copii încep să aibă grijă de părinții de când sunt micuți, ții să nu superi pe mama de când. Deci, modalitatea în care noi învățăm să ne adaptăm la mediul din casa când suntem mici, pentru că e modul nostru de adaptare, se poate, poate să rămână permanent și în viața de adult. Da? Dar, de exemplu, dacă după aceea sunt foarte bine îngrijită, adică acel acordaj revine, eu am multe șanse să dezvolt siguranța că știu că e acolo. Sau, da? Deci depinde foarte mult pe măsură ce creștem, cum ne adaptăm la aceste lucruri. Dar, în același timp, pentru că eu nu sunt sigur de când sunt mic că celălalt va fi lângă mine, încep să mă agăț. Da? Dacă copilul nu e sigur că mama va fi acolo sau nu, rămâne foarte lipit de ea tot timpul. Nu se poate despărți. Sau dacă mama pleacă, când ea vine, el este supărat. Da? Sunt modalitățile lui de adaptare, de a face față la acele situații, dar în același timp învață că așa este. Pentru că până la 3 ani creierul nostru este bine, mai mult, dar la nivel de conexiunile de bază, să zicem, neuronale, acolo se pun, pentru că creierul nostru se completează dezvoltarea lui după ce ne naște.
Și atunci când am siguranța că pot să explorez, că pot să fac, că pot să trag de cablul de la lampă și lampa cade și mama vine și o ridică și mă ajută și mă consolează și îmi zice că nu și mă învață diverse lucruri, eu mă simt în siguranță și asta mă va ajuta să pot să fac la fel și mai târziu. Da? Dar când nu este, eu încep să mă atașez, să mă agăț. Și acolo începe un atașament. Dacă după care învaț că lucrurile merg bine, adică se acordează și așa, rămâne ca o modalitate, se poate întâmpla, dar se poate schimba. Dar dacă rămâne permanent, eu încep să mă agăț mai mult, mai mult și când încep să, când îmi dau voie. Deci, dacă eu nu sunt sigură că mama va fi acolo, n-am starea aia de siguranță și încep să mă agăț de ea, același tipar comportamental îl voi avea și mai târziu. Deci îmi fac o prietenă la școală, cea mai bună prietena mea, pentru că cum nu mă simt sigură că ceilalți vor reacționa cum vreau eu, ca să mă simt bine, eu reduc contactele mele la grădiniță, nu mă joc cu toți copiii, nu pot să vorbesc cu oricine, vreau să fiu lângă profesoară sau lângă mama ca să pot să spun. Na? Și atunci când reușesc totuși să stabilesc o relație, eu vreau să fie acolo. Nu vreau să se ducă. Și atunci când prietena mea se duce la altă fetiță să se joace, e o tragedie pentru mine. Pentru că eu pierd punctul meu de siguranță, nu este încă o prietenă care s-a dus. E prietena mea. Pentru că mie mi-este greu să ajung acolo. Și în plus retrăiesc ce se trezește în interior, se trezesc emoțiile dinainte. Da? Și atunci, cu cât ne agățăm mai tare, cu atât suferim mai mult și de acolo devine și dependența. Deci, atașamentul este când te agăți și dependența este când legi, ca să dau o imagine mai clară. Da? De aceea, la început, când am început să vorbesc despre atașamente, cum înțeleg eu este când suntem în un contact emoțional de siguranță, adică mă simt sigură că pot să vorbesc cu oricine, că la grădiniță, că dacă, nu știu, m-am urcat pe unul dintre jocurile acolo și am căzut, nu este nicio tragedie, că ceilalți mă vor iubi la fel, că învățam din toate astea. Așa pot să stabilesc un contact emoțional de siguranță cu ceilalți. Și mai târziu, cu colegii de clasă, cu profesori, mai târziu la universitate, cu colegii, cu iubiți, iubite, etc. Da? Când nu pot să fac asta, încep să mă agăț. Și energetic începe să se vadă ca o coardă. Dependența e o funie. Da? De aia când sunt atașată, nu știu, îmi iubesc o bluză și am purtat-o până când s-a gaurit, la un moment dat pot să o arunc, pentru că mă agățasem un pic de ea, dar ea așa ruptă, nu pot să o folosesc, îmi fac un travaliu de doliu scurt pentru o blusă și gata, s-a dus. Da? Deci pot să am acel contact. Deci este necesar să vedem un pic lucrurile în echilibru. Da? Dar atașamentul, adică agățarea, când încep să mă agăț de ceva sau de cineva, deja încep, de obicei apare cu frică. Frică că celălalt să plece, frică că celălalt să mă respingă, frică că celălalt să mă trădeze, să mă abandoneze. Și practic această stare de nesiguranță pe care o simțim atunci când suntem mici este cea care ne face mai târziu să devenim dependenți? E, da. De fapt, ea se creează pe parcurs tendința aceasta de a ne agăța sau de a deveni dependent sau nu, în funcție de cum reușim noi să ne adaptăm la mediul în care suntem. Da? Dacă avem o relație de siguranță la care eu pot să apelez, o persoană de siguranță, chiar dacă suntem adulți,
dintre prietenii sau vecinii sau, nu știu, poate o mătușă sau etecă sau un unchi, o persoană de referință la care eu pot să apelez, indiferent de ce fac, voi iubi acea persoană, dar nu în termen de dependență, pentru că știu că o să fie acolo. Da? Dar dacă nu sunt sigură, ca să fac față la acele stres intern, voi începe să mă agăț. Și apar tot felul de dinamici, de scheme. Sunt persoane care ajută foarte mult îi ajută foarte mult pe alții ca să-i țină lângă ei. Nu e doar de dragul de a ajuta. Sunt persoane care, ca să se adapteze, vor fi mult mai retrase și doar când se simt în siguranță vor intra în relație cu ceilalți. Pentru că trebuie să se descurce singur. Adică lucrurile, pe măsură ce, să zicem că avem o bază, și pe baza aia putem avea modificări. Și asta va depinde de mediul în care suntem. Da? Deci toate aceste lucruri, de cum le învățăm și ce facem, au un efect și în biologia noastră. De aceea vorbim de automatisme și vorbim de obișnuințe. Pentru că dacă corpul meu s-a obișnuit cu un grad de stres ridicat, toată biologia mea se pregătește de stres, adică de pericol. Sunt vigilentă tot timpul, cortisolul este ridicat, dorm mai puțin sau nu dorm, nu mă odihnesc suficient de bine pentru că nu ajung într-un somn profund, pentru că trebuie să stau să văd ce se întâmplă. Deci există și o componentă biologică în toate astea, dar se poate schimba dacă în mediul în care trăim reușim să găsim acea persoană de referință și care să ne ofere acea siguranță. Mai avem câteva minute din emisiune și aș vrea să-mi spui ce putem face să scăpăm de dependențe și cât de mult durează acest proces? De asemenea, e variabil. Timpul este variabil, va depinde de motivația personală, de contextul în care am crescut, câte lucruri am înghițit sau am reținut, cât de cum am făcut față, adică care sunt obișnuințele mele, care sunt mecanismele mele de apărare, care intră în funcțiune. Și atunci depinde de contexte. Sunt persoane care au multe mecanisme de apărare, care într-o perioadă nu se pot deschide, dar se întâmplă ceva și pac se deschid. Mecanismele de apărare cumva rămân în veghe, ca niște pasnici, să intre în funcțiune, dar nu intre în funcțiune. Adică pot să-ți dea în funcție de, să zicem, într-o perioadă și alta a vieții. Da? De aceea variază foarte mult. Depinde de motivația, depinde de interesul persoanei, depinde de mediul în care este, pentru că și mediul ne va ajuta mai mult sau mai puțin să putem să facem acele schimbări. Da? Și dependența, ca să scăpăm de dependență, ca să răspund la întrebarea ta, sau pentru a scăpa de dependență, este necesar să dezvoltăm autonomia noastră. Și asta înseamnă să învățăm să gestionăm emoțiile noastre, să punem limite sănătoase pentru noi, adică să ne ascultăm, să putem să spunem un da adevărat, un nu adevărat, poate să vorbim într-o altă emisiune despre. Pentru că atunci când începem să avem contactul cu noi și începem să ne exprimăm așa cum suntem și să vedem că nu există nicio tragedie, cum era când eram bebeluși, dacă dispare mama e o tragedie pentru bebeluși, acum ne dăm seama că nu există așa de multe tragedii în viața noastră, în mod real, dar noi o trăim ca tare. Da? Dar când învățăm să spunem nu, când învățăm să spunem un da adevărat, când ne ascultăm ce spunem, ce ne deranjează sau ce nu ne deranjează, când învățăm să ne exprimăm mult mai liber pentru că nu ne mai este frică de multe alte chestii, când învățăm să facem alegeri pentru noi, ne facem un cadou foarte frumos nou. Și ca bonus, relațiile noastre se îmbunătățesc. Înainte, din frică, credeam că, să zicem că îi facem pe plac pe ceilalți,
și lucrurile o să fie mai bine și relațiile devin mai intenționate, mai tensionate și nu știm de ce. Pentru că și noi contribuim la asta. Când începem să dezvoltăm autonomia noastră, începem să vedem că pe măsură ce exprimăm ceea ce vrem, lumea mai știe și ce vrem, și ce ne place și nu ne place, și că și ei se pot adapta în funcție de ceea ce sunt ei, la ceea ce suntem noi. Deci nu va fi doar noi către ei, ci va fi amândoi. Da? Va trece un proces de schimbare până când autonomia mea va fi suficient de puternică, astfel încât să ia locul dependențelor. Asta nu înseamnă că devenim indiferenți, că nu ne pasă de ceilalți. Nu. Sunt altfel de emoții. Ne pasă altfel de alții. Dependența ascunde cumva și frica de a fi liberi și de a fi noi înșine? Uneori da. Uneori da. Pentru că dacă eu consider că depind, să revin exemplul cu mama, depind de aprobarea ei ca să-mi fie bine, eu nu pot să fiu eu. Dacă mama vrea că eu să fiu medic și eu vreau să fiu cântăreț, o să fiu în conflict, pentru că eu tot am tendința de a-i cere aprobarea și nu pot să zic, mama, eu sunt cântăreață. Și hai să avem o relație dintre fica cântăreață și mama economistă sau ingineră sau ce este ea. Și atunci relația se schimbă și relațiile de obicei se îmbunătățesc. E o perioadă de trecere, de schimbare, în care există o tensiune, pentru că nu tuturor ne place să ne schimbăm. Și în mediul la fel. Știi? Noi ne schimbăm că vrem, dar ceilalți au de a face cu noi în schimbare. Și atunci apare o perioadă de tensiune. Dar pe măsură ce această perioadă de tensiune trece, de obicei relațiile se îmbunătățesc, pentru că autonomia mea și bucuria mea creează un câmp armonic în jurul meu, care va trezi și la ceilalți armonia din ei. Și atunci, încetul cu încetul, ne reacomodăm, ne rearmonizăm la noua stare. Deci este posibil, dar e un proces care depinde de fiecare. Poți să ne pui un mic exercițiu sau un mic secret? Ce am putea să facem în momentul în care simțim că avem o anumită stare? Sau poate noi nu ne dăm seama neapărat de ce stare avem și ne ducem către o ciocolată, către telefon, către o cafea. Ce putem face în acel moment cu emoțiile noastre, astfel încât să nu mai continuăm cu aceste gesturi dependente? Pot să dau două lucruri. Odată, ascultăm stresul interior. Că e frustrare, că e anxietate, că e... să vedem ce mesajul ne aduce, doar să stăm în starea, să ne dăm voie să o trăim. Dacă face gol în stomac, dacă se pune la gât, dacă tremură genunchii, și să vedem ce gânduri apar. Dar nu sunt gânduri obișnuite, adică trebuie să o faceți, pentru că e necesar să pescuiți acele gânduri. Sunt gânduri automate. Nu rezist, mereu mi se întâmplă așa, multe persoane se critică, zic, ah, ce prost sau proastă sunt, nu sunt în stare să... Știi? Și dacă notați acele gânduri, o să vedeți că există un patron. Există un numitor comun. Și, de exemplu, nu sunt în stare. Nu sunt în stare apare atunci, nu sunt în stare apare la serviciu, nu sunt în stare apare în relație cu mama, nu sunt în stare pe diverse situații. Și atunci am de lucrat cu nu sunt în stare ca să pot să mă simt în stare. Da? Și începem să lucrăm cu acele gânduri. Puteți să le scrieți, după care le ardeți. Le scrieți și le ardeți. Sau, varianta scurtă și rapidă este în momentele acelea când vă simțiți stresați, îmbrătișați-vă și pupați-vă ca și cum ați pupa persoana cea mai iubită pentru voi. Da? Nu așa să vă dați cu cremă, așa. Ci cum îmbrătișați un copil, cum îmbrătișați pe mama voastră când aveți o relație foarte bună, sau pe un iubit, sau pe o iubită. Să vă dăruiți voi acea iubire pe care o aveți voi pentru voi.
Și asta va oferă acea siguranță interioară de care aveți nevoie când căutați alte substanțe. E cea mai plăcută dintre toate. Să vă îndrăgostiți de voi și să vă faceți acest cadou. Claudia, îți mulțumesc frumos pentru toate informațiile pe care ni le-ai dat și de această dată. Dragi prieteni, vă mulțumesc că ați fost alături de noi și în această seară. Nu uitați că vă invităm pe canalele de YouTube, Canal 33 și Canalul Centrului Amaneser. Iar săptămâna viitoare vom avea o temă foarte interesantă. Dăruiește-ți cel mai frumos cadou, acela de a fi tu. Să ne vedem cu bine. O duminică plăcută!